Bun venit din nou pe canalul lui Cool Boys 06. Astăzi jucăm din nou Mineplex. Am mai pus de mult de la cu Mineplex, videoclipul cu Mineplex, fiindcă nu mergea întâlnea când intram pe lângă cea clown, not sau cea gen. Și nu mă lăsa să intru. Și aseară ieri am încercat să intru din nou pe el și mi-a mers. Am pus pe carte și cred că o să joc un Skyward Sword. Fiindcă pe calculator pe Mineplex s-a adăugat un nou minigame care se numește fotbal și aș vrea să le auge și pe telefon. Ar fi tare să auge și pe telefon, că e tare de aici. Nu, de fapt, cred că Survival Game Solo. Mă las să intru, băi. Ei, nu. Hai că intru pe Skyward Solo. Mă las să intri, băi, frate. Mare mine. O să ieși și o să-l scot de aici. Am finalizat. Am pus un anunț de primesc numai o să fac roleplay, fiindcă aveam foarte mult la pe mece, dar o să vedeți în video că o să uitați. Nu mai am nici multă baterie. Sper că o să-mi ajungă măcar de o rundă. What? Șori era 20 ceva la sută. Dacă mi se strânge acest videoclip, vă rog să mă scuzați, dar dacă pot să mai pun... Acum merge. Sau să-mi bau de la încărcat. De ce nu mergea? O, 4%. O să-mi iau alt telefon. S-ar putea să... Bine, dar nu acum. După ce o să-mi iau alt telefon, că o să-mi iau un alt telefon, o să fac și un alt canal de... Că nu mai țin minte parola și de... Hai mă, când începem. Mai mult. Run.
doar 11. 10. Suntem tot 10. Păi ne trebuie o grămadă de oameni ca să... Suntem 9 acum. Haide bă, intrați. O să ies și o să intru gata acum. Și vreau să vă mulțumesc că v-ați abonat la canalul meu. Deci la revedere. Glumea, mă. Să închei episodul. Vreau să zic doar că mulțumesc că v-ați abonat la canalul meu. Că nu strâng și eu vreo 23 pe acolo abonați. Poate că nu și cu ea. La revedere, puteți să strângem mai mult. Hai că suntem acum. Suntem 15. Hai că suntem... Suntem destui. Gata, acum. Cred că ne trebuie 16 membri. Ori trebuia să aștept. 50 de secunde. Să mă duc prin casa aia. Între timp. Dar o să-mi aleg un de ăla. Hai, nu vreau să văd ce e jos. Mă lasă să cobor. Nu e nimic aici sus. Hai, 10 secunde trebuie să ajung până acolo. 10 secunde. Aici. Poate locul nu găsesc nimic. A început. Noi vom aici după cu venenul. Stai. Fugit! O să găsim un cupăr. Aici, un cupăr. Imposibil să găsim un cupăr. Hai, te rog, hai. Trei cartofi și în bulgăre. De partea mea. A, nu! Ajută-l! Cine mai luat înainte? Uite acolo o casă frumoasă. Trebuie să găsim și noi pe acolo, să avem ceva.
o cască de asta. E bine că am găsit mâncare, că mâncăm. Cred că și nu trebuie. Mă învăț și nu mi-e frică să-l găsesc. Bine, fug să găsesc și o sabie. Hai. Oh, nu. Are alianță. Vine după mine. Care sabie? Care sabie? Este, l-am omorât. Și mie îmi trebuie mâncare. Pepene. Dar nu cred că merge să sparg. Merge? Nu merge. Trebuie să și nu ceva mâncare facem. Asta știu. State. Un topor. Sigur o să-mi dispară, fiindcă așa îmi face mie toporul mereu. De la tine îmi dispare. O barcă. Cine a mai rămas? 17 cred. Nu văd niciun nume pe aici, trebuie toporul să sablăm. Da? Nu. L-am luat ăsta. Am trecut pe lângă el. Atunci. Uite că le vedem. Da, cam atât a fost episodul de asta, că v-a plăcut, nu uitați să dați un like, desigur. Și ne vom vedea data viitoare. La revedere. Și vreau să spun că n-am jucat prea bine, dar na. Deci, la revedere.